Doamnelor, domnilor, bună ziua și bine v-am găsit! Sunt Leanca Lașcurață și vă prezint jurnalul la miezii. Să vedem titlurile. După gazele naturale și energia electrică, se scumpește și apa. ANRE a aprobat astăzi tarife mai mari pentru apa potabilă și serviciile de canalizare din capitală. Cât va trebui să achităm în plus, vă spun imediat. Zeci de mii de porci urmează să fie sacrificați. Se întâmplă după ce la o fermă a fost depistat un focar de pestă porcină africană. Detalii în ediție. Încă un pas pentru ca Republica Moldova să beneficieze de sprijinul financiar în valoare de 1,9 miliarde de euro. Pachetul a trecut și de Consiliul Uniunii Europene. Ce urmează, aflați în câteva momente. Se încing spiritele din nou în fâșia Gaza. Peste 300 de oameni au murit după ce în această noapte Israelul a atacat masiv enclava. Imagini de la fața locului în jurnal, iar acum continuăm cu știrile pe larg. Consiliul Uniunii Europene a dat undă verde finală pentru sprijinirea cu aproape 2 miliarde de euro a reformelor și a creșterii economice a Republicii Moldova. Ce urmează pentru ca mecanismul să intre în vigoare, știe colega noastră Lucia Vieru. Lucia, bună ziua, te ascultăm! Leanca, doamnelor și domnilor, bun găsit! Regulamentul de instituire a mecanismului de reformă și creștere pentru Republica Moldova urmează acum să fie semnat de președintele Consiliului și de președinta Parlamentului European, să fie publicat în jurnalul oficial al Uniunii Europene și să intre în vigoare imediat în ziua următoare. Adam Siapka, ministrul afacerilor europene al Poloniei, țară care deține șefia Consiliului Uniunii Europene, a declarat astăzi că pachetul financiar îi va ajuta pe cetățenii moldoveni să promoveze reformele socioeconomice esențiale, să își stimuleze economia și să accelereze aderarea țării noastre la blocul comunitar. De asemenea, acesta va consolida reziliența Republicii Moldova prin atenuarea impactului războiului de agresiune nedrept al Rusiei împotriva Ucrainei. Mecanismul de reformă și creștere va sprijini țara noastră în perioada 2025-2027 și se preconizează că va furniza până la 385 de milioane de euro sub formă de granturi și 1,5 miliarde de euro sub formă de împrumuturi care vor fi acordate în condiții extrem de favorabile, cu o perioadă lungă de rambursare și cu rate ale dobânzii avantajoase. Plățile vor fi supuse unor condiții stricte în ceea ce privește realizarea reformelor prevăzute în agenda de reforme convenită. Vor fi eliberate fonduri de 2 ori pe an, în baza cererilor din partea Guvernului de la Chișinău și în urma verificării de către Comisie a îndeplinirii tuturor condițiilor relevante prevăzute în agenda de reforme. Lucia, îți mulțumesc tare mult. Continuăm acum. Locuitorii capitalei vor achita mai mult pentru apă potabilă și serviciile de canalizare. Majorarea tarifelor a fost aprobată astăzi de Agenția Națională pentru Reglementare Energetică. Oamenii spun că scumpirile din ultima perioadă bat la buzunar, iar noile tarife vor pune presiune și mai mare pe bugetele personale. Potrivit ANRE, noul tarif pentru apa potabilă va fi de 12 lei și 99 de bani, cu 2 lei și 20 de bani mai mult decât cel anterior. În același timp, serviciul de canalizare s-a scumpit cu 1 leu și 45 de bani și este acum de 5 lei și 63 de bani. Locuitorii capitalei spun că din cauza scumpirilor din ultima perioadă sunt nevoiți să facă tot mai multe economii. Potrivit lor, urmează să consume apa rațional. Păreri de rău. Salariul mic. Plus la asta lumina s-a scumpit, apa. Eu nu socot că e normal. Asta trebuia să la orice moment să facem economie. Lumina stânsă, apă cât mai puțină. Cred că o să bată un pic la buzunare la oameni, mai ales având în vedere că deja s-a scumpit energie electrică și gazele naturale. Acum, până când beneficiem de compensații din partea guvernului, dar în lunile aprilie-mai o să fie mai complicat, probabil. Am auzit că merge vorba, toate cele se scumpește, așa că și energia electrică și gazul și tot. Și eu cred că e logic așa. Pentru apă 15, apa caldă de 8 și 100 și ceva cubul. Cum? Foarte rău. Noi facem economie, că suntem 2 pensionari și facem economie. Salariile ne bat la buzunare, totul e scumpit prin magazine, Știți, pentru noi toate scumpirile astea, știți, de cum e o poveste.
Andrei spune că majorarea tarifelor a fost condiționată de creșterea cheltuielilor la energia electrică necesară pentru captarea, tratarea și transportul apei sau de volumul pierderilor de apă și a consumului tehnologic în condițiile unei infrastructuri cu un grad înalt de uzură, care necesită lucrări de modernizare. Noile tarife vor intra în vigoare odată cu publicarea acestora în monitorul oficial. Aproximativ 65.000 de porci de la una dintre cele mai mari ferme comerciale din Roșcani, raionul Anenii Noi, urmează să fie sacrificați după depistarea unui focar de pestă porcină africană. În regim de urgență a fost convocată Comisia pentru Situații Excepționale din Anenii Noi, care a aprobat o serie de măsuri pentru eradicarea rapidă a focarului. Despre caz au fost anunțate instituțiile naționale, cele din cadrul Uniunii Europene și Organizația Mondială a Sănătății Animalelor. Specialiștii îndeamnă consumatorii să nu procure produse alimentare din carne de porc din țările vecine pentru a le aduce în Republica Moldova, deoarece acestea vor fi confiscate și distruse. În mai puțin de 2 ore, președintele Statelor Unite va discuta cu omologul său rus, Vladimir Putin. Donald Trump a anunțat că multe elemente ale unui acord de pace în Ucraina au fost deja convenite cu liderul de la Kremlin înainte de această convorbire. Despre ce este vorba ne spune colegul nostru, Dumitru Grișca. Dumitru, bună ziua, te ascultăm. Leanca, doamnelor și domnilor, bine v-am găsit! Cei doi lideri ar urma să discute despre sfârșitul războiului din Ucraina, precum și despre problema controlului asupra teritoriilor și a centralelor nucleare. Aceasta va fi deja a doua discuție între Trump și Putin, după ce liderul de la Kremlin a ezitat să accepte propunerea americanilor de încetarea focului, condiționând armistițiul de operațiunile militare și menționând că încetarea focului trebuie să fie una care să conducă la o pace de durată și să elimine cauzele inițiale ale conflictului. Putin vrea mai multe condiții. Ucraina să renunțe la ambițiile de a adera la NATO, să rămână țară neutru, Moscova să controleze cele 4 regiuni ucrainene pe care le-a revendicat ca fiind ale sale, iar armata ucraineană să fie limitată numeric. Solicitările sunt respinse de Kiev. Bruxelles a calificat condițiile Moscovei drept o dovadă că Rusia nu dorește pacea, iar Statele Unite au făcut o nouă concesie Rusiei. În plus, Washingtonul a anunțat că se retrage din grupul creat pentru investigarea responsabililor de invazia Ucrainei și de crimele de război săvârșite de aceștia. Leanca? Dumitru, îți mulțumesc. Fâșia Gaza a fost din nou sub bombardamente. Israelul a reluat atacurile aeriene noaptea trecută. În timp ce Tzahal anunță că a vizat ținte ale grupării Hamas, autoritățile sanitare ale enclavei menționează că în jur de 400 de civili au fost omorâți. Acesta este cel mai grav atac asupra teritoriului din luna ianuarie, când a intrat în vigoare armistițiul de încetare a focului, relatează Reuters. Într-o reacție, Hamas a declarat că Israelul a anulat de facto acest acord. Forțele israeliene au anunțat înainte de zorii zilei că lovesc ținte din Fâșia Gaza asociate cu gruparea palestiniană Hamas. Tzahal a folosit atacuri sporadice cu drone și alte arme care au provocat distrugeri masive și au luat viața a cel puțin 300 de persoane. Potrivit medicilor palestinieni, printre morți se află mulți copii și femei. O mulțime de oameni au fost răniți și și-au pierdut viața. A intervenit la fața locului ambulanța. Căutăm sub dărâmături pentru a vedea dacă putem găsi oameni. După cum vedeți, căutăm pentru a vedea dacă vom găsi pe cineva dintre vecini. Premierul israelian Benjamin Netanyahu a emis o declarație în care a afirmat că acțiunea are loc pe motiv că Hamas a refuzat în mod repetat să accepte propunerea SUA de a prelungi acordul de încetare a focului și de a elibera ostaticii. Forțele aeriene israeliene au inițiat o serie de atacuri împotriva țintelor Hamas din Gaza. Nu vom avea milă de dușmanii noștri. Permiteți-mi să fiu franc, Israelul nu se va opri până când toți ostaticii noștri nu se vor întoarce acasă. Vom spune acest lucru foarte clar și Consiliului de Securitate. Dacă doresc să oprească războiul din Fâșia Gaza, trebuie să se asigure că ostaticii se vor întoarce în Israel.
Între timp, Hamas face apel la mediatori SUA, Qatar și Egipt să-l facă pe Netanyahu pe deplin responsabil pentru încheierea acordului de încetare a focului. Totodată, gruparea cere Consiliului de Securitate al ONU să se reunească de urgență pentru a emite o rezoluție care să oblige Israelul să înceteze agresiunea. Amintim că acordul de încetare a focului între Hamas și Israel a intrat în vigoare pe 19 ianuarie, după mai bine de un an și jumătate de război. În timpul primei etape, care a expirat pe 1 martie, Hamas a returnat 33 de ostatici, dintre care 8 morți, iar Israelul a eliberat aproximativ 1800 de deținuți palestinieni. Revenim la știrile interne. Au spart contul de Facebook al unui bărbat, după care l-au amenințat că publică imagini în ipostaze intime cu soția lui dacă nu le plătește. Nu le-a mers și asta pentru că au fost deconspirați de oamenii legii. Mai mulți bănuiți, inclusiv câțiva deținuți dintr-un penitenciar, sunt cercetați penal pentru șantaj și riscă până la 10 ani de pușcărie. Oamenii legii au publicat interceptări în care unul dintre bănuiți s-a prezentat drept angajat al Facebook. Operator tehnic Facebook, spuneți-mi, vă rog, datele dumneavoastră personale sunt înregistrate două conturi de Facebook, dumneavoastră folosiți ambele conturi? Nu. Ștergem contul care s-a ștergit. Verificați, vă rog, în WhatsApp, ați primit notificare de la Facebook. Da, am primit ceva. Ulterior, victimei i-a fost furat profilul de pe rețelele de socializare. Stai tu înapoi, vrei? Serios? Da, și trebuie eu nie. Și mai vrei ruble, da? Nu te-ai saturat? Eu am mult postel și ați vadă și gata. Potrivit poliției, soțul femeii a plătit 5.000 de lei suspecților, după care i-a mai fost cerută aceeași sumă, însă acesta a refuzat să plătească. Au urmat percheziții în penitenciarul numărul 18 din Brănești și la domiciliile rudelor suspecților. Dacă vor fi găsite vinovate, persoanele implicate riscă până la 10 ani de închisoare. A furat aproape 4 milioane de lei de la banca în care lucram. Potrivit Procuraturii Generale, o femeie de 53 de ani, fiind responsabilă de asigurarea păstrării banilor din tezaurul băncii aflate în gestiunea sa, a însușit ilegal peste 1,3 milioane de lei și 135.000 de dolari. Aceasta a retras banii din mai multe tranșe sub pretextul că trebuie transferați la alte filiale. În realitate, filialele destinatare nu știau despre aceste transferuri. Inculpata și-a recunoscut vina. Astronauții americani care au rămas blocați timp de peste 9 luni pe Stația Spațială Internațională se vor întoarce astăzi pe Pământ. Aceștia au părăsit laboratorul marți dimineață în ultima etapă a călătoriei lor în spațiul care a durat și a captivat lumea întreagă. Însoțiți de un alt astronaut american și de un cosmonaut rus, ei urmează să aterizeze în apele din largul statului american Florida. Potrivit NASA, astronauții au planificat să rămână în spațiu timp de o săptămână, dar au ajuns să petreacă acolo aproape 10 luni. S-a întâmplat din cauza unor defecțiuni tehnice a navei în care îi transporta. În continuare, vă invit să urmăriți un interviu realizat de jurnalistul Dan Alexe cu europarlamentarul lituanian Petras Austrevicius, care anterior a fost și raportor pentru Republica Moldova. Despre susținerea financiară pentru țara noastră, prognozele privind aderarea la Uniunea Europeană, dar și despre pericolul pe care îl reprezintă Federația Rusă. Sunt doar câteva dintre subiectele abordate de corespondentul Dan Alexe cu oficialul din Lituania. Bine ați venit la interviurile noastre din Parlamentul European. Sunt Dan Alexe și de această dată ne aflăm în Parlamentul de la Strasbourg, care este cel principal, cel de la Bruxelles, fiind preferat de eurodeputați, însă sediul oficial este aici la Strasbourg. Îl avem ca invitat pe domnul Petras Austrevicius din Lituania, care este un politician liberal și foarte mult specializat în tot ce este Moldova, Ucraina și Europa de Est. Thank you, Mr. Austrevicius, for being our guest here. Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Laba diena! You've been a parliamentarian, Europarliamentarian for 10 years already, so you've been a rapporteur for Moldova. Sure. And in charge in the delegation for Ukraine, foreign affairs, and everything that has to do with war and what happens on the Eastern Front. Not because of me. No. But you are at the
front of the opposition among the Eastern European countries, together Yes. with Poland. Yes. The Baltic countries are the most active Yes. in what happens today. Yes. And we've seen that in the last days, the parliament approved a package, financial package for Moldova of 1.9, let's say 2 billion, almost 2 billion euros. That's huge for the next 2 years, I think, until 2027. And why this generosity for Moldova? Well, I have to explain you why is that. I mean, European Union is a family based on values, but as well on solidarity. And once we see that our partners who want to become part of us, because Moldova is a candidate country, I hope Moldova will start negotiations this year under the Polish presidency. I see very good chances. I mean, That is until July. Yes, it's until July. Moldova is doing a good progress. Full respect, appreciation for this. So then, definitely we try to assist our partners, especially when we see that third parties, external forces, in this case, let's be frank and very concrete, Russian Federation, yes, a big evil, a very big evil, tries, to, circumvent, tries to, impose own system, own order on Moldova. And definitely our response is to assist partner country Moldova with a big amount of money, very big amount of money. It makes, to my calculations, almost 1/3 of Moldova's budget. Yes, It's a lot, but I hope and we hope that this money will be used for best of Moldovan people, resist all the pressures from outside and reform inside. You have been very frank. You named the Russian Federation and you said it's the big evil. Does this kind of language make its way in the official discourse here in the EU? Increasingly. 10 years ago, I was rather alone speaking this kind of a language. People look at me, even in my group, they said, "Are you Russophobe?" No, I am Europhile because I want, to protect Europeans. European culture, our lifestyle, and those who oppose, and I know that Russians oppose Europe and European life fundamentally, from the first letter in an alphabet till the very last one. You have the advantage of having grown as an adult in the Soviet Union. You speak the language, but mostly you know the mentality, as does Kaja Kallas, the chief of the foreign affairs in Europe, and maybe also Donald Tusk from Poland. Truly so. Would you say that Moldova is the next target, knowing the Russian mentality and the way they envelop things, having a precise plan in mind? Moldova is the target, not next. After Ukraine? Yes. I think it was well pre-planned long ago. Why Transnistria was established? Let's be frank. It's not because of Transnistria. Almost 30 years ago. Exactly. They had plans, they had strategy. At that time, Europe was wondering what is going on. Maybe we have to, to have some soft projects. To accommodate. To apologetically, try to invite them for what? What? If you invite a wolf into a farm of sheep, yes, wolf will be a happy one. Emmanuel Macron had also a very direct language a couple of days ago when he named Moldova as the next target. Also Romania, he said. Sure. He didn't say anything about the Baltic countries. You come from Lithuania. You have I don't know if it's a privilege or just an exotic detail, but you are the only European country, EU country, that has a border with Russia to the west. Yes. Because of the Kaliningrad, Königsberg enclave, the city of Kant. Exactly so. So aren't you afraid that you are also among the next targets because you have a Russian-speaking minority?
very openly and frankly understand that Russia is an aggressive state. It's imperialistically minded. It doesn't, respect borders. We're ready. We're preparing. So we're trying, to increase our deterrence capacity. We are now spending 4% from GDP on defense. It's already not so small amount of money. We achieved something. We have increased in our armed forces more than 20,000 now. So we have reserve, which is in preparations every time. We have paramilitary organization. I am a part of this. I am proudly. It's a rifleman. And it's a tradition as well for you. It is a tradition. We are based on tradition. So that's why, we're serious. We're serious because we know that Russians are trying sometimes by hybrid way, by interfering into the domestic affairs from time to time. You see some candidates begin speaking like, being promoted in Kremlin. So we are serious about this. And we have, collective defense union, NATO and the European Union. European Union is, of course, different, but still. And, it depends from what direction you see at Königsberg. I think Königsberg is surrounded by the European Union and NATO. Let's get to end back to Moldova. Right. At every report, every year about Moldova's progress, we see the same reproaches, the same accusations, like, okay, Moldova did some progress, but it has to still to fight high corruption and improvement in justice and so on. But when you look at the details, Moldova did arrest some high officials. Some are on the run, like Ilan Shor, who lives in Moscow, like Plahotniuk, the magnate who ran away, and he's under international research. Why do we keep seeing these same accusations every year to Moldova? High corruption, justice, and so on. Well, corruption has different layers. I think Moldovan leadership, and I praise Maia Sandu highly, her position in power was very key for later success. We trust her. She speaks a European language. We understand each other. She is good in explaining things, and she is very good in probably bringing things to Moldovan people, what she heard in the West. But on the highest levels, I think Moldova did well, really eradicated key persons, systematic, approach which was previously legalized in Moldova, let's be frank. It was systematic, deep, long-term corruption in Moldova. Country was divided by economic sectors, by zones of influence, and under the carpet, everything went smoothly, silently, and those big, bosses were very, very happy. It's done to a great extent, but middle level and probably daily life still needs, to be cleaned out from corruption. It will take time. It's not one only disease of Moldova. Look, other countries Ukraine are facing... as well, and Ukraine as well, and even EU countries like Hungary. It happens to see it. So that's why, we want to see Moldova as a strong state. My message to Moldovan leadership and people and the government is strengthen state authorities. State building for Moldova is number one. Capacity, expertise, really patriotically minded people in high positions, in middle positions are key. Because we need certain time, to push things forward. And then I'm sure Moldovans will see no way back. And those votes for West or and East will be already forgotten. Can you make a prediction? Because they think, and it's repeated even by the former commissioner for enlargement, Oliver Varhey, the Hungarian. He spoke about 2030 for Moldova as the year of joining the EU. Do you think it's realistic? I can tell you that incoming enlargement, there are 10 countries.
We Yes. joined into With the Balkans. with the Balkans. I mean, Eastern Partnership, Eastern Europeans. Armenia now is Georgia and coming. Turkey. Well, with Turkey, let's case. keep it a bit aside. But South Caucasus still can produce more candidates, Eastern Europeans, Western Balkans. It will be probably different accession and enlargement than it was before. I see longer, probably transitional periods. It might start in 2030, might start. Well, it might take some time, maybe 2, 3, 4 years to join finally. But, you know, I think this is indeed important, I mean, to see a final date. But to begin it, even more important, because countries' transformation, reforms and integration into the European Union, it's like, you know, we can speak about, you know, clean lake within the desert. I mean, for desert people. An oasis. And they will listen to you. Really? A lake? A what? Mm-hmm. But it's better, I mean, to jump into the lake and to, you know, to kind of witness it and to feel it. So that's why once Moldova is in this clean European lake, it will be different. I mean, you will control yourself and you will transform yourself with a different speed, absolutely different speed and possibilities. So that's why better to begin as early as possible. So final date, I mean, kind of to receive a passport, time will decide. If we end on such a metaphorical, a little frivolous image, do you know that we share, Moldovans, Romanians, and Latvians and Lithuanians, the same kind of folk music, which is called dainos. Daina in Latvia and doina in Romania. Ah, doina. Yes, we have the same. Yes, it's for sadness, war, melancholy, and it's called doina in Romania. Doina, but it's more melancholic and sadness. Yes. No, for us, Daina means all kind of songs. Popular folk. Popular, yes. I mean, it might be popular pop songs and folk songs. So I'm sure we will sing very happy songs together. Speaking of Indo-European roots, because your name ends in us, and many other names end in as, like in Latin, or the only country that has this today is Greece and Latvia. What would be the Lithuanization of Donald Trump's name? Because I remember when Bill Clinton came to Lithuania, the newspaper was saying Bilas Clintonas. Clintonas? How would you say Trump? Trumpus. And Elon Musk. It might make a headline in Washington Post. But they called him Muskus. Muskus. Donaldas Trumpas. Donaldas Trumpas. This is great. But interestingly, Trumpas, it's written from Trumpas, means Trumpas. It's a short. A short... Short. A short thing. Oh, okay, small. No, short. Not a small, but short, yes. At length. Okay. So... that speaks for itself. No translation into English. No. Thank you, Mr. Petras Auștrevicius. Thank you so for much. being with us today. I am Dan Alexe. Vă mulțumesc pentru atenție. Este domnul Petras Auștrevicius, un mare prieten al Moldovei, europarlamentar european liberal. Vă mulțumesc pentru atenție. Doamnelor, domnilor, ați urmărit un interviu realizat de corespondentul Dan Alexe cu europarlamentarul lituanian Petras Auștrevicius. Jurnalul amiezii se încheie aici. Urmează acum știrile din sport prezentate de colega mea, Corina Gamurari. Corina, bună ziua! Ce știri ai azi? Bun găsit! Schimbări în lotul Norvegiei înaintea partidei cu Republica Moldova. Amănunte aflați în câteva minute. Eu vă zic la revedere, numai bine!